Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să ne jucăm Minecraft, exact cum am spus și înainte. Așa, ți-ai auzit bine, cu cioată. O să-i las și canalul lui în descriere, poate că vreți să vă abonați și la el. O să facem împreună un episod de Minecraft din două perspective. Na, să vedem care joacă. Na, bine, aici nu prea ai ce să joci sau ceva, dar na. O să facem o breazlă cu case, o să încercăm să facem și construcții, chiar încercăm, nu spunem, nu promitem. Încercăm să facem construcții frumoase, case mari și tot felul de creativitate din acestea. Bun, fraților, am revenit din nou. M-am dus până la toaletă pentru că și m-am puțină viață pentru că a venit un zombie pe mine și m-a cam omorât și ceva genul, dar nu m-a omorât. Da, înțelegeți voi? Mi-a dat mult damage, dar noroc că m-a protejat ceată și e bine lucrul ăsta. Acum el vrea să-și facă acolo o casă și eu vreau să strâng lemn. Acum primul episod o să-l facem împreună, o să-l facem episodul în colectiv, pentru că vezi că ai un schelet acolo. Ai un schelet acolo. Na, mai bine, lasă, am parat. O să facem un primul episod colectiv, na. Pentru că e primul episod din această serie și, na, îl facem și noi împreună. După pe parcurs, dacă o să continuăm această serie... Ce faci acolo? Mamă, ce casă! Ce casă! Ce casă! Ce casă frumoasă ai! Unde mă schelete? Ia uite Iron, bă! Ia uite aici Iron! Dacă... Aha! Mamă, mâncați-și gura ta, Iron și doi zombie! Fugi, tată! Pleacă, mă! Ia să merg aici. Mamă, ia uite, am auzit scheletele acolo înăuntru. Ce? Am auzit scheletele acolo înăuntru. Da, fraților, am o întrebare pentru voi. Dacă vreți ca seria asta să facem o serie de hardcore acolo ca să fie treabă, să ne scrieți în comentarii. Plus că o să las și eu, o să las canalul lui în descriere, să scrieți și la el în comentariu ce ai făcut, mă. În comentarii acolo, dacă vreți să facem seria aceasta de hardcore. Poate că, na. Am decidat. Am văzut că ai decidat. Te-au omorât un schelete sau că n-am văzut că încraftezi aici ceva? Da, bun. Așa, deci filmează totul bun. Să luăm de aici piatra asta. Să ne facem niște unelte. De ce scrie asta? La început, când am deschis serverul de Aternos, ne-a spawnat în savană. Da, și am venit până aici. Doar că noi ca doi proști am uitat să omorâm animale ca să ne facem, adică mai degrabă oi, ca să ne facem și noi un pat. Bine, am omorât două, dar mai trebuie decât una. Dar prostul când e prost rămâne. De ce te referi la tine? Da, poate mă refer la tine. Am ceva în gât. Da, nu întreba. Ce faci, mă, la crafting-ul meu? Îl făcuși tu? Ceva? Zi, îl făcuși tu? Da. Da. Câte bucăți de lemn ai? Ce? Câte bucăți de lemn ai? 13. Eu am 14, haha. Uite să punem și noi. Poftim? Câte bucăți de stone ai? De stone 18. Hai că am făcut ăsta. Aici facem o mini căsuță, punem toarțe și o ușă aici. Unde, aici? Da, mai bine ar trebui, ia stai un pic, mai bine ar trebui să distrugem tot ce făcuși tu aici, parcă că ești pe Fortnite, ce naiba, ce făcuși aici. Nu, lasă-mă să craftez. Dar ce, te încurc? Să distrugem tot asta aici și să facem tot lacul ăsta la același nivel, ar fi o idee. Vrei să facem asta? Dar nu lasă că asta e bunker. Scheletele mai acolo? Presupun.
Bă! Mai e! Mai e! Dai ce fugi! Mamă, n-am nici hunger! Bă, ai ceva de mâncare că mor! Animale nu sunt pe aici! Bă, așa, ieși la lumină. Am murit. Nu să caute și tu animale. Aha, o dăm pe aia, gen. Uite-te la coordonate și după aia te întorci la el. Da, eu cu o inimioară jumate, crezi că mă mai întorc înapoi, nu? Da. Bă, dar m-a nenorocit ăla, bă. Bă, dar niciun animal pe bune? Dar nu știu cum nu murise, că îi dăduse mânchitor de picnic de măsăturai. Nu știu, bă, dar nu sunt animale aici deloc. Nasul. Mamă, ce era să mor. Ia uite, măcar aici cărbune, ia uite, te văd. Pe partea asta la muntelui e cărbune. Adu-mi și mie, că ne trebuie la torte. Da, foarte frumos, 2 bucăți. Îți dăm doar una până avem. Uite, mai e aici cărbune, mai e cărbune aici în apă. Da, bine, dar câte bucăți așa dintr-un cărbune? Da. 4. Nu mai ții minte? What the... Mamă, Mamă, e aici mult cărbune, dar stau 1000 de ani până îl iau. o să-l iau eu dacă la E în apă. lasă la apă. Asta ziceam și eu. Am văzut o găină pe aici, așa mi s-a părut. Da, mi s-a părut. Gata, am făcut o căsuță. Aha, nu mai pot să mai alerg că nu mai am hunger. Dacă o să mor, asta e viață. O albină. Albina nu dă ceva de mâncare. Am auzit o vacă. Sau o oaie, nu știu. Uite o vacă, văd o vacă. Doamne, 2 sunt, mamă, salvatorile mele. Au, mai o inimă. Ia uite și o oaie, doamne, sunt salvat. Bun. Dacă să mai Bă, eu pot să fac un pat acum, nu știu de tine. Dar mi-aduc și mie ceva de acolo, dacă e ceva mai mult. Ce să fie mai mult, mă, că fură 2 vaci și o oaie. Și aia a făcut toată mâncarea. Că vine aici că făcui căsuță, ce căsuță, așa. Îmi iau crafting table și pun acolo și fac un furnace. Fă, da, ai cărbune. Eu am 3 bucăți doar. Da, întrebarea e, ori eu mai știu pe unde să mai vin. Presupun că da. Presupun că nu. Ba, da. Mamă, ce casă ai făcut acolo. Da, e spacioasă. Da, e foarte spacioasă. Știi că trebuie să fac. Bă, lemn, direct, lux. Lux, păi ce? Bă, cred că știi ce fac. Cred că știi ce facem. Cred că punem lemn pe foc. Da, cred că punem lemn pe foc. Altceva nu există altceva. Unde ai văzut tu cărbune în apă? Pe partea alta a muntelui. Bun, deci ăsta aici. Nu știu. Vezi și tu acolo. Până să faci ăsta, stai naiba să-mi închid ăsta. Ia, la filmare câte minute avem? Avem 1 minute, e bine. Facem în jur de 15. Eu am 9. Eu am 8. Bine, 8 jumate din câte am văzut. 2 bucăți de carne. Mamă, ce bună e carnea. Eu caut cărbunele ăla prin apă de stai și tu. Vezi că e pe partea alta muntelui unde e apă. Și vezi că unde sunt 2 gropi în pământ, că era acolo. 2 gropi? Mhm. Gata, făcui 12 torțe. Să vin cu asta, să dau și ție o torță. Nu, am 2 torțe. Dar mie nu cred că îmi luminează torța în mână, sau? Ia stai. Eu acum iau cărbunele ăsta. Da, nu cred că îmi luminează, nu știu unde pot să mă uit. Ei, mai ai ceva, Flint? Nu, mi se pare. Punem și cărnica asta. Uite, avem leather de ăsta. Leatherul ne ajută să facem cărți. Și am ajuns, avem noi în Jardin Table să facem cărți? Nu contează, dar
e bun, îl păstrăm. Uite, să vin cu apă, dar poate că trebuie să fie carne. Tot? Da, 7 bucăți. Nu era mult. Bă, uite, eu îmi fac un pat, dar dacă te atingi de patul meu, te bat. Și îmi pun respawn point-ul în el. Eu mi-am pus aici respawn point-ul. Bă, ia să-mi fac și eu o sabie dacă chiar că și nu știu, mergem la minat. Du-te și tu să-mi caut și mie ceva oi. Oi, mă duc în căutare de oi. Stai să mai mănânc. Nu mă duc. Ia uite, stai. Până acum ce mă duc la minat. Uite, ia de aici o bucată de cărnică. În spatele tău. Cu plăcere. Bă, ia să-i se iau copacul ăsta de aici, că mă enervează. Și totuși e mai bun lemn, că punem pe foc. Că nu punem cărbune. Cărbune. Bravo. Bă, dar chiar că dacă am să-și aminte de Iron Stack, era groapa asta aici, în pământ. Și era Iron aici, așa, știam eu. Aha, de un scheleton, ia. Aia că mă să mă bat. Sunt doi. Băga-mi și. Lasă-i că se bat în trei. Mamă, ce proști. Se bat în trei. Hai, mă, omorâți-vă. Bun, gata, l-am omorât. Mamă, dar ce mult iron a fost, 2 bucăți. Oho, ia uite aici cărbune. La mine e ceva iron. Până acum 7 bucăți de iron. Hai că mai am iron, dacă ai să-mi iau torț înapoi. Bă, da, de unde mai mergem apa asta? Să am ceva blocuri la mine să pun, da, mă. Uite, iron. Oare câte... Mamă, stai, că sunt în apă. De ce sunt în apă? Mereu în apă. Hai, du-te, du-te. Acolo le pune... Nu. Oho, dar sunt multe bucăți aici, vezi? Bă, Bă, câte sunt! Aha, vine și un păianjen la mine, bineînțeles. câte sunt, că eu am 8 bucăți. Păi am 10. 18 bucăți, sunt bune. Îmi căuta și mie ceva de mâncare. Mă duc să-i la minat. Doamne, când îți zice că mă duc eu la minat. Am un enderman aici. Am aici o mină chiar destul de mare. Până acum am 15 bucăți de iron. Bă, dar lasă-mă mina, trebuie să că mă duc eu. Păi uite, mă, hai gata, că acum ieșeam din ea. Uite cărbune. Hai Da, că... n-ai pare că bine. Da, ce naiba, că... Bă, fă o bucată într-o parte și o bucată într-o altă parte. Hai, du-te cap. Hai că am dat, da. Ia uite un porc, bun. Ce-am pus mai apăsă F3 pentru mine și tot. Pe F2 știu că-ți face poză și F3 coordonate. Bă, ia uite, avem lava aici lângă noi. Să mor tu. Da. Avem lavă, creeperi, se lasă noapte, tu n-ai pat. Băi, ești nebun. De ce n-ai, băi, dă doar un singur hit la asta? Mamă. Nu, abia că mor. Bă, nu am murit. Așa, bă. Bă, nu știu cum să spun de asta, că am lasă noapte și... Nu cam am de unde să mă fac mâncare. Că de mâncare mor și eu. Nu numai tu. Cam să întâlnim. Și eu mă cam pierdui. Aba nu. Nici nu te mișcați de lângă casă. Ba da, mă duc să-i mult în partea elaltă.
Până găsi un porc doar. Aici adul. L omorâi, dar mă să mai caut. Că nu doi câte o singură bucată de carne. Mi se rup să pickaxe-ul. Și se rup. Mamă, ia uite un creeper. M-am mâncat iași. Doi creeper lângă mine, mamă. M-au nenorocit, vere, nu mai am nimic. Te omorâră? Da, nu, ce ai, nu. Deci, în ce parte... Bă, și aveam 20 de bucăți de iron, bă. Dar în ce parte mă dusei încoace? Încolo, parcă. Că da, mă dusei de aici încolo. Da, uite, baie, mă. Mă omorâ aproape de apă. Ia uite, iar un creeper. Mersei pe aici? Sau pe unde mersei? Unde mă omorâ, mă? Hai că mai găsesc... A, ba, da, gata! Uite-mi itemele. Doamne ajută. Da, și scheleții tot aici sunt. E o minare spirală. Aula mea, spirală. Minare spirală. Te bate româna? Da. Poate nu te bate, nu vrei. Mama, moră scheletele cu copul. A, ba, aparent am 2 bucăți de carne de porc. Bă, rețiptitule, lăsa și ușa deschisă. Uite o oaie, taci din gură. Aha, vine și un zombie după mine, nu mă mai întorc, l-am auzit. Mamă, un Enderman. M-am uitat la el? Nu cred. Vine și un zombie după mine. Nu mai știu încotro e casa. Mamă, ia uite și un schelete. Mamă, sunt mortier. Mamă, a tras pe lângă mine. Băi, vere, am ajuns acasă. A tras ăla milimetric pe lângă mine. Am văzut săgeata. Ce făcuși, mă? Ia uite, iron, stai să pun și eu. Ia mâna. Hai, bagă. Ce să bag, bă? Păi îmi făcui furnace. Am făcut furnace. Te-ai făcut? Mă duc chiar la mâna. Nu, de uite, 2 flori, să ai noroc. Ia să vedem câte minute avem. 17 minute. Păi, fraților, cam atâta o să fie cu acest episod. Da, am cam întrecut măsura. O să ne vedem în episodul următor. Nu știu cum o să facem. Cred că o să apară mâine pe canal. Nu știu sigur. Da, mâine. Eu am fost Claudiu și noi ne revedem data viitoare. V-am pupat. Pa!